Adio, cozi interminabile, la vamă, așa arată granițele unei țări care tocmai a intrat în spațiul Schengen. Am trecut din Slovenia în Croația, fără ca cineva să mă oprească la control în vamă. 73 de puncte de trecere vamală au fost ridicate la granițele cu Slovenia și Ungaria și alte 12 pe cale maritimă la granița cu Italia. În aeroporturi, controlele vamale vor fi ridicate din 26 martie, odată cu trecerea companiilor aeriene la orarul de vară. La Dragonia, granița cu Slovenia, unii oameni au venit doar să vadă cum este să intri și să ieși din Croația fără controle la vamă. Sono venuto per fare le foto, vedi? Speravo che ci fosse qualcuno qui per fare anche un timbro del primo giorno, però quanto vedo non c'è nessuno. Proprio non c'è nessuno. Allora volevo fotografare quella scritta che ce l'ha, dove c'è scritto No Border Control. Com'è passare senza il controllo alle dogane? Bellissimo. Era ora, sì, che sia un po' più di libertà. Pensavamo che fosse autostrada e non la dogana. Non ci sono controlli, no, giusto? Oggi, il primo di gennaio. Noi motociclisti poco, però vedevo belle colonne, insomma, non indifferenti. Comunque, ben venga, dai. Flusso turistico. Da, grazie. Pentru Croația, o țară cu 4 milioane de locuitori, acest pas va însemna o creștere semnificativă a turismului, mai ales din Italia. În fiecare vară, italienii merg din Trieste la mare în Istria, iar până acum, la intrarea în Croația, se formau cozi kilometrice. Din Uniunea Europeană, Croația este țara cu cea mai mare pondere a veniturilor din turism în produsul intern brut, aproximativ 20%.